Iubiți frați și surori, Hristos a înviat. Încă din primele veacuri, creștinii au trăit această noapte sfântă în biserică, deoarece este privegherea prin excelență, singura care până astăzi este simțită de toți creștinii la cea mai mare intensitate. Bisericile, în mod obișnuit, sunt împodobite de flori primăverii, la care se adaugă mulțimea lumânărilor aprinse din lumina învierii lui Hristos, care înseamnă abolirea nopții, simbolul nocturn, infernal al existenței noastre. În liniștea din biserică, semnul așteptării și nădejdii noastre vii, la miezul nopții, preoții îi cheamă pe credincioși să vină să primească lumină din lumina lui Hristos. Atunci, în fața bisericilor, credincioșii și preoții cântă troparul învierii. Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Vestea învierii Domnului este anunțată în afara lăcașului de cult, în fața ușilor bisericii, citindu-se Evanghelia despre răspândirea veștii învierii. Acest fapt arată că învierea are o importanță universală, are o valoare cosmică, deoarece Domnul cel înviat este Pantocratorul, cel care are și dă viață din abundență. Bucuria cosmică constă în aceasta: toți vor învia, toți vor primi viață din viața celui înviat. Toți vor avea un loc în Împărăția lui Dumnezeu care va să vină, dar ține de fiecare să fie ales mic sau mare în Împărăția Cerurilor. Credincioșii, după anunțarea veștii învierii, intră în biserică, toți cu lumânările aprinse în mână. După ce preotul proclamă versetele psalmului, înviază Dumnezeu risipindu-se vrășmașii lui și fugind de la fața lui cei ce-l urăsc pe dânsul, pe cum se împrăștie fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului. Așa pierd păcătoșii la fața lui Dumnezeu, iar drepții se veselesc. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm, să ne veselim în ea. După fiecare verset, corul cântă troparul învierii. Apoi se cântă canonul Paștilor, alcătuit de Sfântul Ioan Damastin, una din poeziile liturgice cele mai profunde ale creației patristice. Stilul și melodia cântării ne pătrund ca sunetul unui dans de bucurie. Este veselia care ne permite să trăim ca fii ai învierii, cu o nădejde vie, optimiști că viața are sens. Legătura dintre cruce și înviere, dintre pătimile mântuitoare și biruința asupra lor, este puternic evidențiat în aceste 3 zile pascale, începând cu vinerea cea mare și sfântă, prima zi, sâmbăta cea mare, cea de-a doua, și ziua învierii, cea de-a 3-a zi, care a devenit ziua învierii Domnului, adică duminica, dies domenica. După întruparea sa, pătimiile sale, suferința și moartea sa pe cruce, al cărei punct culminant l-a constituit pogorârea la iad, toate aceste evenimente mântuitoare ne arată întreaga lor intensitate. Hristos ia asupra sa întreaga neliniște sau angoasă a lumii căzute, tragedia despărțirii omului de Dumnezeu, înstrăinarea sa, iadul condiției umane, a servită minciunii și urii. Atunci liniștea existențială, separarea, iadul și moartea sunt nimicite de cel în care ele nu-și găsesc locul. Abisul deschis al libertății umane, indus în eroare și păcat, este consumat de abisul iubirii dumnezeiești. Crucii tale ne închinăm, o Hristoase, și sfântă învierea ta o lăudăm și o mărim, că iată a venit prin cruce bucurie de toată lumea, totdeauna binecuvântăm pe Domnul, lăudăm învierea Lui, că răstignire răbdăm pentru noi, cu moartea pe moarte a călcat. Biruința asupra diavolului, iadului și morții este așadar lăudată neîncetat în slujba de priveghere din noaptea învierii. Paștele de săvârșire este trecerea de la moarte la viață, de la stricăciune la nestricăciune, adică la o existență în Duhul Sfânt. Căci din moarte la viață și pe pământ la cer, Hristos Dumnezeu ne-a trecut pe noi. Paștile cele fără de prihană, Paștile cele mari, Paștile credincioșilor, Paștile care au deschis nouă ușile Raiului.
Drept măritor creștin, sinaxarul din Sfânta și Marea Duminică a Paștilor rezumă sensul sărbătorii și explică: numim sărbătoarea de azi Paște, după cuvântul care în vechiul grai evreiesc înseamnă trecere, fiindcă aceasta este ziua în care Dumnezeu a dus la început lumea dintr-o neființă la ființă și, smulgând tot neamul omenesc din fundul iadului, l-a suit la cer și l-a dus iarăși la vechea vrenicie a nemuririi. Se știe că în limba ebraică cuvântul Pesach, de unde provine termenul Paște, înseamnă trecere. Iar această trecere se face întru Hristos, deoarece în El se unesc pentru totdeauna neamestecat și neschimbat, neîmpărțit și nedespărțit, firea umană cu firea divină, care își comunică și întrepătrund însușirile, astfel încât Sfântul Pavel poate să afirme cu tărie că Hristos este Paștele nostru. Sfântul Ioan Damaschin evidențiază, după cum arată și Noul Testament, mari prefigurări biblice ale mielului pascal și ale țapului de ispășire. Tema solară a adevăratului soare al dimineții, transluminos, subliniază irezistibila pătrunderea luminii în sensul prezentat de Sfântul Ioan Evanghelistul. Să vedem pe Hristos, soarele dreptății, tuturor viață răsărind. Mormântul, după cum am remarcat, s-a transformat în cameră nunțială. Domnul înviat este mile, cel ce vine, care este așteptat cu frică și cu tremur. Cu judecata judecății despre care vorbește Sfântul Maxim Mărturisitorul, Hristos judecătorul, deoarece El nevinovat fiind, a acceptat să fie condamnat, să fie blestemat, se descoperă ca mire pentru cei ce îl primesc cu pocăință și recunoștință. Astfel, este reprezentat în apsirea din partea dreaptă a ușilor împărătești, prin fața căruia trecem când ne împărtășim. Icoana de Isis, a mijlocirii, ni-l arată pe Hristos, dreptul judecător, stând pe tronul judecății, având de o parte și de alta, ca mijlocitor pentru noi, pe Sfânta Fecioară Maria și pe Sfântul Ioan Botezătorul. Acum, ea este mireasa, iar Ioan Botezătorul este prietenul mirelui. Întreaga istoria mântuirii ar putea fi descrisă ca o dramă a iubirii, în care Dumnezeu credincios făgăduințelor sale își caută poporul adulterin, caută umanitatea care s-a îndepărtat de El pentru a vorbi inimii și a o face prima sa iubire, după cum afirmă profetul Osea. De Paște se trăiește taina anunții duhovnicești. Prin Hristos înviat, întreaga umanitate și cosmosul sunt transfigurate și restaurate. Hristos asumă în persoana sa dumnezeiască umanitatea noastră, pe care prin înviere o atrage la maxima unire cu sine. Tu prin învierea ta ai înviat pe Adam, o Hristoase. Înviind din mormânt ai înviat cu tine tot neamul omenesc. Trupul un Dumnezei sau pneumatizat al lui Hristos depășește barierele și determinările timpului și spațiului. În El, în biserică, taina prezenței sale ne este oferită condiția paradisiacă și parusiacă a existenței create. Păzind pe cețile întregi Hristoase, a înviat din mormânt. Cel ce ne-ai stricat cheile feciorii prin nașterea ta și ne deschis nou ușile raiului. Trupul lui Hristos înviat este viață pură și nu această amestecare de viață și de moarte, această viață moartă pe care noi o numim viață. De aceea El este de viață dătător, trupul care a înviat pe Adam cel căzut și prin patimă pe cel muritor îl îmbracă în podoaba nestricăciunii. În Hristos, cel purea viu și prezent în Duhul Sfânt, fiecare dintre noi moare și înviază. Ieri m-am îngropat împreună cu tine, Hristoase, astăzi mă ridic împreună cu tine, cel ce ai înviat. Răstignitul m-am ieri împreună cu tine, însuți împreună mă preamărește. Mântuitore, într-o împărăția ta. Învierea lui Hristos am spus că are o dimensiune cosmică, deoarece trupul cuprinde în sine în mod tainic cosmosul întreg. De aceea, întreg universul este invitat să se bucure după ce s-a cutremurat cu oroare sfântă în fața pătimirilor și punerii în mormânt a Creatorului. Mai mult decât atât, pentru ochiul inimii,
care este ochiul credinței, al bisericii și al sfințeniei, totul se umple de viață și de lumină. Lumină, fos și viață, zoii. Cei doi termeni cheie ai teologiei Sfântul Ioan Evanghelistul, care, pentru gândirea și teologia ortodoxă, constituie numele dumnezeiești ale energiilor divine necreate, ale modului în care Dumnezeu își manifestă prezența mântuitoare și îndumnezeitoare. Acum viața și lumina ne vin și din moarte, precum și din toate situațiile de moarte ale existenței noastre, dacă noi le configurăm prin credința în jertfa pe crucea lui Hristos, prin care El a biruit moartea. De aceea mucenicia sau martiriul este cea mai înaltă stare duhovnicească a creștinismului. Motiv pentru care creștinii ortodoxi, în timpul perioadei pascale, merg în cimitire, deoarece în Hristos cel înviat nu este despărțire de cei dragi, nu mai există separare, moartea devine un somn estatic prin care se pregătește transfigurarea noastră definitivă. Se așează pe morminte în lumina bucuriei pascale o pictate cu inițiale celor două cuvinte Iisus Hristos. Oul, ca și bobul de grâu, au fost dintotdeauna simbolurile învierii. Nu numai moartea e plină de lumină, ci și iadul. Acum toate s-au umplut de lumină, și cerul, și pământul, și toate cele de desubt. Dumnezeu este totul în toate. Mântuirea sau restaurarea universală este dăruită umanității întregi. Nu trebuie să ne mai mirăm, așadar, că toate aceste cântări au o puternică rezonanță eschatologică. Lumina Paștelui este aceeași lumina parusiei sau venirii finale a Domnului. Paștele este deja a 8-a zi, în care se inaugurează lumina neapusă a lumii veșnice. Este ziua Domnului, în sensul eschatologic pe care această expresie îl asumă în Sfânta Scriptură. Profețiile legate de Ierusalim acum s-au împlinit. Luminați-te, luminați-te, noul Ierusalime, că slava Domnului peste tine a răsărit. Saltă acum și te bucură, Sioane. Ia tu, curată, născută a Dumnezeu, veselește-te într-o învierea celui născut al tău. Astfel intervine în simbolurile noului Ierusalim și ale Maicii Domnului tema bisericii, care nu se confundă cu Împărăția lui Dumnezeu, ci ea este taina Împărăției, care este în lume și lucrează în dumnezeirea și transfigurarea lumii, în măsura în care participăm la asimilarea ei, prin efortul personal de a ne sfinți, prin împărtășirea cu trupul și sângele lui Hristos înviat, prezent în Sfânta Împărtășanie. Lumea nu există decât prin existențele noastre personale. Transfigurarea eschatologică a lumii, inaugurată de Hristos înviat, trebuie să fie descifrată, asumată, reînvățată și inclusă în comuniunea Sfinților, până când ea va ajunge la plenitudinea ei, după o măsură care nu este a lumii acesteia, ci e a lui Dumnezeu. De aceea bucuria pascală se explică și printr-o perspectivă a așteptării și a speranței. Chiar după înălțarea la ceruri, Hristos, Domnul înviat, rămâne prezent în biserica sa. Căci cu noi ai făgăduit să fii cu adevărat până la sfârșitul veacului, Hristoase, pe care întărire de nădejde credincioși, avându-te, ne bucurăm. În Duhul Sfânt, Mângâietorul, lumina pascală, viața lui Hristos, Domnul înviat, ni se împărtășește prin Euharistie, care susține biserica și se o întemeiază pe taina pascală. Deoarece prin Euharistie suntem încorporați și ne unim cu Hristos înviat, noi putem, puțin câte puțin, printr-o asceză veghetoare, să ne trezim la învierea noastră cu Hristos, în felul în care începem să contemplăm în mod conștient unirea noastră cu El, să ne curățim simțirile, să vedem pe Hristos strălucind cu neapropiată lumina învierii și cântându-i cântare de biruință luminați să-L auzim zicând, bucurați-vă. Să mânecăm cu mânecare adâncă și în loc de mir cântare să aducem Stăpânului, să vedem pe Hristos soarele dreptății tuturor viață răsărind. Pe evenimentul învierii se întemeiază biserica ce împărtășește oamenilor viața dumnezeiască, viața însăși a Sfintei Treimi, adică adevărul despre existența personală în iubire. Paștile ne-a botezat în numele Sfintei Treimi. Așadar este posibilă o formă nouă de iubire, o iubire în același timp personală și ontologică, datorită părtășiei sau comuniunii noastre cu Hristos înviat.
La sfârșitul slujbei utreniei pascale se cântă ziua învierii, să ne luminăm cu prăsnuirea și unul pe altul să ne îmbrățișăm, să zicem fraților și celor ce ne urăsc pe noi, să iertăm toate pentru înviere și așa să strigăm: Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Atunci credincioșii vin să închine, să sărute Sfânta Evanghelie, apoi îmbrățișează pe preoți și se îmbrățișează unii pe alții zicând: Hristos a înviat, adevărat a înviat. Și se salută cu acest salut întreaga perioadă pascală. Acest salut își are originea în textul de la Luca, capitolul 24, versetul 34. A înviat Domnul și s-a arătat lui Simon. Acest moment liturgic al îmbrățișării credincioșilor amintește gestul numit sărutarea păcii, care se făcea în biserica veche în timpul fiecărei Sfinte Liturghii, înainte de mărturisirea Sfintei Treimi. Astăzi, în afara nopții de Paște, sărutarea păcii se face numai între membrii clerului și se spune: Hristos în mijlocul nostru. Însă sensul gestului este dat de acest dialog dintre preoți și credincioși. Să ne iubim unii pe alții, ca într-un gând să mărturisim pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, treimea cea de o ființă și nedespărțită. Credincioșii se unesc astfel în iubire pentru a deveni ca o icoană a Preasfintei Treimi. Slujba din noaptea învierii a conservat gesturi liturgice foarte vechi și, în același timp, o mare spontaneitate și o participare masivă a poporului la această slujire liturgică. Cântările utreniei din noaptea de Paști, precum și Sfânta Liturghie care urmează, sunt întrerupte în momentul cădirii la ectenii de un schimb de exclamații între preoți și poporul credincios. Primul zice: Hristos a înviat, iar credincioșii răspund: adevărat a înviat. Drept măritori creștini, după acest moment al sărutării păcii, preotul citește cuvântul de învățătură al Sfântului Ioan Gură de Aur, care rezumă esența însăși a creștinismului. Sfântul Ioan Gură de Aur exaltă, în primul rând, imensitatea iertării pe care o primim. Numai credința, numai trezvia iubirii pot corespunde nemărginitei bunătăți a lui Dumnezeu. Deoarece ospățul mesianic la care suntem invitați este un ospăț oferit Fiului risipitor, este un ospăț al credinței. Masa este plină, ospătați-vă toți, vițelul este mult, nimeni să nu iasă flămând, gustați toți din ospățul credinței. Iar credința este descoperirea minunată a iertării care a răsărit din mormânt. Nimeni să nu se tânguiască pentru păcate, că din mormânt iertarea a răsărit. Hristos ne-a eliberat de angoasa fundamentală care produce preocupare, fuga de realitate și pasiuni idolatre. În străfundurile ființei noastre, în cutele cele mai întunecate, în care El a coborât și nu înceta să coboare, El transformă angoasa în încredere, amintirea morții în amintirea învierii. Nimeni să nu se teamă de moarte, că ne-a izbăvit pe noi moartea Mântuitorului. Liturghia euharistică ce urmează este într-adevăr o participare la ospățul esatologic, ca și cum vălul tainei în această noapte devine translucid sau transparent. Toate ușile împărătești și diaconale ale iconostasului sunt deschise. Biserica este plină de floși de lumină și neîncetat răsună tropale învierii. În locul Trisadionului Sfântă Dumnezeule se cântă versetul paulin: cât în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat, care amintește de botezul neofiților și prima lor împărtășanie, dar ne amintește de botezul fiecăruia dintre noi. Cântarea aceasta ne amintește și nouă tuturor că am fost botezați și am murit păcatului și că am înviat cu Hristos la o viață nouă. Lecturile biblice din cadrul liturgiei cuvântului sunt, în primul rând, din capitolul 1 al Faptelor Apostolilor despre arătările Domnului înviat, porunca dată primei comunități să rămână la Ierusalim, să aștepte făgăduința Tatălui, adică pogorârea Duhului Sfânt. Aici se vede unitatea celor 50 de zile, sau 50 de zile între Paște și pogorârea Duhului Sfânt. Marea Cincizecime sau Pentacoste, care unește Paștele, înălțarea și pogorârea Duhului Sfânt. Întreaga economie a lui Hristos are ca scop, grație încorporării noastre în al său soma pneumaticon, să primim Duhul Cinzecimii. Evanghelia rânduită de biserică să citească noaptea învierii
este de fapt prologul Evangheliei după Ioan, adică mărturisirea solemnă a Dumnezeirii celui ce a suferit, a identității între persoana Logosului și a celui răstignit, din plinătatea căruia noi toți am primit har peste har. De aceea toți se împărtășesc în noaptea învierii. În aceea zi, aproape de prânz, când se săvârșește vecea numită în popor și a doua înviere, se citește Evanghelia în mai multe limbi ca semn al pogorârii Duhului Sfânt și al universalității credinței în învierea lui Hristos și a noastră. Întreaga perioadă care urmează între Paște și pogorârea Duhului Sfânt sau Cincizecime, însă, mai ales săptămâna luminată, este o perioadă pe care o putem numi agapică. Regula postului este suspendată. La sfârșitul liturgiei din noaptea învierii se binecuvintează mâncărurile specifice sărbătorii, iar în familii se mănâncă mielul pascal. Întreaga săptămână luminată, masa este pusă în fiecare familie, se merge în vizită, se îmbrățișează cei dragi, se salută cu Hristos a înviat, se invită la masă, viața circulă, bucuria se multiplică. Iubiți credincioși, am dorit ca anul acesta să stăruim asupra însemnătății slujbei de priveghere din noaptea sfântă a învierii, cu convingerea că înțelegerea ei profundă ne poate ajuta să depășim aceste momente grele pe care le trăim și care ne obligă să trăim separați și la distanță unul de altul, fără să putem să ne îmbrățișăm unii cu alții. Criza provocată de noul coronavirus ne-a surprins pe toți ca o furtună neașteptată și peste tot în lume a reușit să schimbe viața noastră familiară, socială și relațiile de muncă. Mulți și-au plâns și își plâng încă părinții și prietenii pierduți în lupta cu această molimă. Multe persoane se află în dificultăți economice pentru că și-au pierdut locul de muncă. Această situație dramatică prin care trecem ne-a arătat cât de vulnerabili suntem, cum certitudinile noastre multe pe care ne-am întemeiat viața de zi cu zi, planurile noastre sunt discutabile. Pandemia ne pune în față unele întrebări fundamentale legate de fericirea vieții noastre, de comoara credinței noastre creștine. Această criză reprezintă un semnal de alarmă care ne face să reflectăm la rădăcinile credinței noastre cele mai profunde, care ne susține pe noi toți cei credincioși în aceste vremuri furtunoase. În plină criză de coronavirus, sărbăm Sfintele Paști cu credința în mesajul pascal al biruinței vieții asupra morții. Acest mesaj subliniază faptul că noi, în calitate de creștini, nu trebuie să ne lăsăm paralizați de frica provocată de acest virus, promovată și susținută cu multă încrâncenare de vremelnicii conducători ai țării. Învierea Domnului ne dă nădejde, încredere și curajul de a fi și mai solidari și uniți în comuniunea de rugăciune. Pericolul contagiunii cu acest virus trebuie să ne învețe un alt tip de contagiune, cel al iubirii, care se transmite de la inimă la inimă. Prima fază a crizei provocată de coronavirus și pe care am trăit-o în perioada sărbătorilor pascale de anul trecut a reprezentat pentru noi toți creștini o perioadă dureroasă, pentru că poporul de măritor nu a putut participa la slujba în înviere. Am trăit experiența că Domnul este prezent acolo unde 2 sau 3 se adună în numele Lui. Transmiterea mediatică a Sfintelor Slujbe a fost o soluție de urgență pentru care mulți au fost recunoscători. Însă transmiterea virtuală a slujbelor, nu vă înșelați, nu poate înlocui prezența noastră fizică, reală, alături de Domnul înviat în timpul Sfintei Liturghii din biserică. Anul acesta vom fi prezenți la Sfintele Slujbe. Prezența Domnului înviat în cuvântul și jertfa euharistică ne vor da puterea să facem față problemelor dificile care ne așteaptă după încheierea acestei crize. Și Mântuitorul Hristos, Domnul înviat, ne va călăuzi cu lumina sa să alegem cu înțelepciune calea vieții și nu a morții. Să ne unim vocile și să vestim învierea lui Hristos și celor deznădăjduiți, a celor care sunt în întunericul păcatelor. Să mulțim faptele noastre bune, de care este atâta nevoie în aceste vremuri grele, pline de ispite, iar lumina pe care învierea Mântuitorului Iisus Hristos ne-o dăruiește,
ne va călăuzi și vom biri lumea viclenilor și fățarnicilor care uneltesc împotriva Fiului lui Dumnezeu, a creștinilor ortodoxi. În această zi de lumină și har, pe care pandemia prelungită nu a putut să o întunece, vă binecuvintez pe toți și vă urez să aveți pace, multă credință și nădejde, sănătate și bună sporire, rugând pe Mântuitorul Iisus Hristos, cel înviat din morți, să vă dăruiască cele ce vă sunt de folos sufletelor și trupurilor voastre. Adevărat a înviat Domnul. Rămân al vostru arhipăstor, stăluitor în rugăciune către Mântuitorul Iisus Hristos, cel înviat, pentru pace și bunăvoire. Amin.